Astăzi vom vorbi despre problema mea cu GoPro. Am rămas fără GoPro de acum 2 săptămâni. Haideți să vă explic pe scurt ce s-a întâmplat. Problema pe care am depistat-o acum 2 săptămâni și am fost foarte supărat. În momentul de față filmez cu telefonul. Haideți să trecem la treabă și să vă spun ce și cum s-a întâmplat. Dacă v-a plăcut tot ceea ce am făcut până acum sau dacă vă place în continuare tot ceea ce fac, nu uitați să dați un like, un share sau să vă abonați aici la canalul meu, m-ar ajuta foarte mult. Haideți să trecem la treabă. Până acum 2 săptămâni nu am apucat să-mi dau seama de problema mea cu GoPro-ul când am început să filmez videoclipuri mai lungi pentru canalul meu de YouTube. Atunci am realizat că are o problemă. Am încercat să filmez mai mult de 35 de minute, de obicei filmam în modul 4K. 30 fps și nu am putut să filmez mai mult de 35 de minute, deoarece atunci când ajungeam la 35 de minute se supraîncălzea și se închidea automat. Am zis că ceva este în neregulă, nu mi s-a întâmplat asta niciodată, nu am avut ocazie să filmez atât de mult și nu am băgat de seamă. Apoi am citit cartea de instrucțiuni, am văzut cam cât ar trebui să filmeze camera GoPro 12, cât de mult fiind încărcată complet, și am ajuns la concluzia că în 5K 30 fps ar fi trebuit să filmeze undeva la 70 de minute. Eu am ales să filmez în modul 4K, cred că este un mod foarte ok și o claritate foarte bună, 30 fps și mai mult de 35 de minute nu puteam să filmez. Când am văzut că am această problemă, am luat legătura cu cei de la GoPro, la F-Chat, le-am explicat problema, le-am dat detalii, mi-au spus să dau reset la cameră, am făcut toate lucrurile acestea și problema a tot persistat. Apoi m-au pus să fac poză camerei, să trimit seria și după să fac o poză la bonul fiscal. E foarte important să aveți și bonul fiscal. Fiecare cameră vine cu un an de zile garanție. Eu am achiziționat această cameră la începutul anului, iar apoi am avut noroc cumva că am depistat această problemă în termenul de garanție. Dacă nu mai aveam garanție, trebuia să o repar pe banii mei. De aceea este foarte important să aveți grijă. Dacă vă achiziționați o cameră GoPro, păstrați de fiecare dată cutia și bonul fiscal. Este foarte important. Dacă aveți o problemă, apoi o trimiteți, vă repară sau vă trimite alta nouă. Ceea ce s-a întâmplat și în cazul meu. Mi-a dat detaliile pentru expedierea prin UPS. Am pachetat-o, doar camera în sine, fără accesorii. Am trimis-o, acum aștept să-mi ajungă înapoi. Mi-au spus că au rezolvat problema. Cei de unde am achiziționat camera mi-au spus că se iau legătura cu compania. Sunt unele camere de la modelul de la GoPro 11 și GoPro 12 care vin cu această problemă din fabrică, supraîncălzire termică sau ceva de genul se numește. Dacă nu verifici, s-ar putea să te trezești prea târziu și o să trebuiască să plătești din banii tăi proprii, iar acum abia aștept să îmi ajungă înapoi și totul este ok. Aveți grijă, dacă ați avut această problemă, aș prefera să lăsați în comentarii cum ați procedat și dacă vi s-a rezolvat problema, apoi care a fost efectul, dacă ați mai avut vreo problemă sau totul a fost perfect. Acesta a fost videoclipul de astăzi. Dacă ți-a plăcut sau dacă îți place în continuare tot ceea ce fac, nu uita să dai un like, un share sau să te abonezi aici la canalul meu, m-ar ajuta foarte mult. Până data viitoare, stați aproape!